Mario! Salutare lume și bun găsit la un episod. Eu sunt Blackout Gamer și azi o să jucăm și noi Geometric Dash. Prim episod. Da, mai întâi hai să facem și noi un personaj. Hai mai întâi alegem ăsta, mai degrabă ăsta. Nu. Ok, așa. Vedem. Cred că așa este bine, nu? Da. Hai să începem cu prima mapă, facem câte de 3 ori seria. De 2 ori fiecare serie. Nu, de 3 ori, pardon. Da, am văzut că deja am 3 abonați, e ceva impecabil. Am văzut că la Neo Gamer, partenerul meu, are deja 50 de abonați. Nu știu cum are acest succes, dar el a fost fostul Week 7 Gaming. Mai avem încă de 2 ori. Și încă o dată. Îmi place foarte mult jocul, da. Am făcut de 3 ori. Mai facem și mapa de Freaking Iron. Da, mi-a trebuit pe noroc. Nu! Trebuie să continue ceva. Hai să dăm și aici. Nu se poate. În sfârșit. Reușim apa asta, bine. Bun, Best 32! E cam o mapă dificilă dacă o jos de 7. Deci eu din continuu pot să o prins. Deci acum. Trebuie să fiu atentă. Hai să vedem total. Am întâlnit 50. Total jump 249, numai 200. Practic de 7. Practica e de 7. Să vedem. Am intrat la premiu. Deci, ia da. Nu. Acestei am găsit un bonus jumper. Deci mi-am dat sărit 100. Da. 100 de metri și am reușit. Da. La ce tare! Vedem la bază, cum ar eu. Nu știu de ce am putea să vedem. Hai să colorăm deja cum vrem. Așa. La rachetă. Fac așa. Așa e mai știu. La om, da, la om de vedem. Cu verde. Da. Păi, acesta a fost episodul de azi. Eu sunt Like on Gamer și aș vrea să vă spun o zi frumoasă și la revedere!